Muzicianul și compozitorul argentinian George Milkberg, care a devenit celebru după ce a adaptat și a înregistrat în anii 60 Pas Condor. Din Franța, George Milkberg, născut în Buenos Aires în 1928 din partea părinților polonezi, dar care a trăit în Franța din 1955, a murit pe 20 august, dar moartea sa a fost confirmată doar de familia sa și de ambasada argentinci, a informat AFP. De Ager Press. Trupe de pianist și cântăreți clasici din charango, care sunt celebri în lume, muzicieni din America de Sud timp de aproape 60 de ani de membrii Los Inca și director artistic, un grup de simboluri de muzică andina realizată în anii 50 la Paris și care susține multe turnee internaționale, argentinian ambasada în Franța a spus într-o declarație. Grupul Los Inca, cunoscut și sub numele de Urubamba, a fost înregistrat în 1964 piesa El Condor Pas, apoi, din nou, cu setări de muzică realizate de George Milkberg și versuri de Paul Simon, o versiune cântată de Du, Ulrakiat Neuayokez Garfunkel, subtitlul I Fântâi Can, pe albumul lor Bridge Over Troubled Water. Inițial, tema El Condor Pasa a fost extrasă din Zarzuela, un joc muzical cu același nume, realizat în 1913 de Peru Daniel Robles Composer, dar în versiunea pentru orchestră. Versiunea pentru ansambluri mici realizate de George Milkberg și titlul grupului Simon Garfunkel, care devine o melodie populară standard, contribuie la schimbarea spectaculoasă a numelui internațional din melodia El Condor Pas, care inspiră următoarea versiune care este nenumărată și contribuie la creșterea interesului pentru stilul muzical din America Latină. George Milkberg a declarat site-ul grupului Los Inca, care a fost destinat să facă noi setări și să adapteze muzica tradițională, care este popularizată în prezent de stilul muzical al lumii, dar cel unic din anii 60-70. Compozitorul sud-american va fi înmormântat în orașul Ministerului francez al francezului, a declarat ambasada argentinci.